Pacea Domnului, dragii mei, mă bucur foarte mult să avem posibilitatea de a comunica așa. Mă bucur să văd că așa un număr frumos v-ați conectat deja și ați pus comentariile voastre. Iată, eu am răspuns și eu la comentarii acum. În mod deosebit vreau Meduzina Sava, persoana care sub numele acesta a scris, spune că vrea tare să-L urmeze pe Dumnezeu, dar se confruntă cu o problemă. Nu poate să se lase nicicum de fumat. I-am recomandat mult să caute și să asculte mesajul despre nașterea din nou. Pentru că un om care nu este născut din nou nu poate avea biruință asupra păcatului. Și atunci când o persoană experimentează nașterea din nou, primește Duhul lui Dumnezeu, primește puterea ca să poată fi biruitoare asupra păcatului și atunci va crește duhovnicește, va învăța să trăiască într-o deplină ascultare de Dumnezeu, să urmeze călăuzirea Duhului Sfânt și va fi biruitoare asupra păcatului. Bine, acum așa, îmi pare că trebuie să fac așa o schimbare, da, că o să am să vă arăt ceva și atunci să fiu sigur că veți vedea mai bine. Da, haideți să vă arăt acum, înainte de a începe răspunsul meu la întrebare. Iată, chiar azi am primit acest manual, este Epistola lui Iacov. Știți că există un manual de studiu biblic inductiv, Epistola lui Iacov, dar acum acesta este ediția nouă. Are 10 lecții, iată aici, le puteți vedea, la cuprins sunt 10 lecții și de luni va fi sesiunea Institutului de Studiu Biblic Inductiv Eurasiatic. Va fi online sesiunea și va fi predat cursul Iacov și homiletica, arta predicării. Și la sesiunea aceasta vin oameni din lumea întreagă, va fi online, va fi predată de sora mea și fratele Costel Oglice și eu de asemenea voi preda împreună cu soția mea, noi de dimineață până la prânz, de la 10 până la 1, vom complecta, vom lucra la completarea acestui manual, vom studia textul, iar după mesele vom învăța homiletica, arta predicării, va fi de asemenea și în limba engleză, soția va preda în limba română, eu voi preda în limba rusă. Și sunt invitați toți acei care sunt studenți la institut, dar și cei care sunt slujitori ai Evangheliei, care slujesc, sunt în misiuni, predicatori, păstori, sunt invitați ca să se înscrie, inclusiv învățători de școală duminicală. Sunt invitați să studieze împreună cu noi timp de 2 săptămâni. Așa că v-am arătat aici manualul nou. Bine, hai să mergem nemijlocit la întrebarea noastră. Și întrebarea din seara aceasta sună astfel. Bună ziua, pastore, am o întrebare. Pot martorii lui Jehova să moștenească împărăția lui Dumnezeu? Da sau nu? Eu mă bucur tare că vreți să moșteniți împărăția lui Dumnezeu. Deci îmi închipui că întrebarea vine de la cineva care posibil cumva are o relație cu martorii lui Jehova sau a fost abordat cumva de martorii lui Jehova. Și atunci persoana aceasta se gândește la împărăția lui Dumnezeu, vrea să intre în împărăția lui Dumnezeu, să aibă parte din împărăția lui Dumnezeu, dar în același timp să fie sigură că urmează o învățătură care îl va aduce acolo în împărăția lui Dumnezeu și de aceea vrea să știe cum este cu privire la această întrebare. Inițial m-am gândit că e foarte clar răspunsul, parcă și cei mai mulți din voi. Eu am pus ieri o întrebare la mine pe profil și cam toți ați spus nu, nici nu poate fi pusă discuția, dar totuși apoi m-am gândit că este bine să răspund la întrebarea aceasta, să dau un răspuns mai amplu. Și încă o dată zic, mă bucur foarte mult că căutați împărăția lui Dumnezeu și fiecare om trebuie să caute, să cunoască despre împărăția lui Dumnezeu și să intre în împărăția lui Dumnezeu. Pentru că noi, dragii mei, nu suntem numai trup, nu suntem numai carne. Noi avem un suflet și sufletul nostru este veșnic și la plecarea din viața aceasta sufletul ori merge în împărăția lui Dumnezeu, la fericirea veșnică, ori merge la pierzarea veșnică în chinurile iadului. Și nu există a treia opțiune, nu există o opțiune neutrală undeva unde te-ai dat într-o parte și tu nu vrei nici acolo, nici acolo. Dacă nu mergi în împărăția lui Dumnezeu, dacă nu moștenești împărăția lui Dumnezeu, înseamnă că ești sortit pierzării veșnice. Și asta nu înseamnă o plecare în neființă, tot așa cum a fost
până a te fi născut în lumea aceasta. Cum n-ai știut, n-ai fost nimic, nu. La plecarea din viața aceasta, sufletul rămâne, sufletul este veșnic și sufletul își va petrece restul veșnicii ori în împărăția lui Dumnezeu, ori în chinuri. De aceea, fiecare om trebuie să se gândească la sufletul lui și fiecare om trebuie să caute mântuirea sufletului lui. Fiecare om trebuie să caute să afle cum să ajungă în împărăția cerurilor. Vă amintesc că duminică am predicat de dimineață la Strășeni și am predicat despre aceea cum să aducem roadele luminii în viețile noastre. Cum un creștin poate aduce cu adevărat roadele luminii și roadele luminii să fie vizibile în viața lui, și predica a fost publicată pe canalul nostru dimineață. Ieri dimineață a fost publicată altă predică, a doua predică pe care am predicat-o duminică la Biserica Bunăvestirea și în care am vorbit despre aceea cum să fim plini de toată plinătatea lui Dumnezeu. Acum, zilele acestea, predau o sesiune în limba engleză de dimineață până seara, dimineața de la 10 până seara la 6 și iată, mâine va fi ultima zi. Fac sesiunea despre team building, crearea echipelor, zidirea echipelor și am studenți din Serbia, de fapt predau pentru studenții din Serbia. Studenții de la seminarul din Belgrad sunt toți prezenți la sesiuni, de asemenea s-au conectat oameni din Slovacia, s-au conectat din Macedonia, din Croația, din India avem din Myanmar. De asemenea avem o soră, Barbara, este din Noua Zeelandă și ea toată noaptea studiază. Iată, când am încheiat noi, la ea era ora 4 dimineața și femeia aceasta cu așa o dedicare studiază, face toate temele. Studiem cursul acesta Being a Disciple, Counting the Real Cost, așa, nu știu dacă se vede chiar bine, așa. Deci studiem cursul acesta, un curs biblic foarte bun și numai decât studiem despre zidirea echipelor. V-am spus deja că de luni va fi sesiunea. Nu uitați, vă rog, pentru ziua de mâine, că mâine avem lecția din cursul Efeseni pe care îl predau acum online și la lecția aceasta din cursul Efeseni mâine vom studia despre creștere spirituală. Inclusiv dacă nu ați mai făcut lecția și sunteți curioși mâine să vedeți cum decurge o lecție de studiu biblic, sunteți foarte bineveniți la descrierea oricărui video care apare pe canalul nostru. Uitați-vă că este dat linkul din Zoom și puteți intra ca să studiați împreună cu noi. Iar dacă vreți să fie bine, puteți descărca cartea și să completați lecția numărul 7 pentru mâine. Când încheiem cursul acesta, vom studia cursul Darurile Spirituale. Voi de mult m-ați rugat să studiem acest curs, așa că deja l-am încărcat, el este pe site-ul nostru, poate fi descărcat, poate fi procurată versiunea PDF și nu mai țin minte exact pentru ce dată am pus, dar poate chiar acum găsesc. Am pus pentru data de... Mi-amintesc în noiembrie, da, pentru data de 4 noiembrie, de la ora 6 până la ora 9 seara, rezervați-vă în calendar pentru că vom face un webinar online unde vom completa prima lecție din cursul Darurile Spirituale și apoi vom face lecții după lecții. Deci toți doritorii, toți care vreți să vă cunoașteți darul vostru spiritual și să slujiți potrivit cu darul vostru spiritual, puneți-vă în calendar, însemnați-vă data de 4 noiembrie, de la ora 6 până la ora 9 seara, însemnați-vă că vom studia împreună. Bine, și acum să mergem la subiectul nostru. Am fost acuzat de martori că eu nu iubesc, că eu nu-mi iubesc aproapele. Iată, mi-a scris cineva, pentru că eu am mai dat răspuns, am mai răspuns la întrebări privitoare la martorii lui Jehova. Este așa o organizație religioasă și ei se numesc martorii lui Jehova. Ei sunt foarte bine cunoscuți pentru că ei sunt în toată lumea, ei sunt foarte activi, sunt foarte vizibili și ei pot fi văzuți pe străzi, au același cărucior standard unde distribuie, ei vorbesc cu oamenii, acum sunt prezenți online, au o prezență foarte bună online și eu sunt acuzat că nu iubesc pe oamenii aceștia din pricina acelor video în care am vorbit. Nu, dragii mei, nu trebuie să mă acuzați, tocmai vreau să vă spun pentru că îmi iubesc aproapele, fac acest video, tocmai pentru că îmi pasă de dumneavoastră, îmi pasă de mântuirea dumneavoastră, tocmai de aceea fac acest video, pentru că vă vreau
binele. De aceea răspund la aceste întrebări și tare mult mă rog ca să asculte răspunsul la aceste întrebări nu doar oamenii care se intersectează cu martorii lui Jehova, dar și martorii lui Jehova, cei care sunt adepții, fac parte din organizația aceasta a martorilor lui Jehova. M-aș bucura dacă ei vor asculta acest mesaj, pentru că eu vă iubesc și de aceea vă vorbesc. Biblia spune că dragostea este în adevăr, dragostea stă în adevăr. Deci când iubești, atunci spui adevărul. Și eu nu v-am acuzat pe voi de lucruri de care vă defaimează cineva. Știu că vă defaimează de lucruri rele acolo, stingeți lumina, nu știu ce mai faceți voi și așa. Eu n-am făcut lucrul ăsta, ba invers, chiar eu totdeauna am vorbit lucrurile bune pe care le aveți voi și care ar trebui să le învețe și alții. Totdeauna am spus despre voi că sunteți oameni morali și aveți o moralitate mult superioară oamenilor, să zicem așa, omului mediu din țara noastră. Voi aveți o moralitate mult superioară, pentru că voi nu practicați păcatele, viciile care le practică restul oamenilor și asta este de apreciat la voi. Apoi, de asemenea, totdeauna am menționat despre zelul vostru de a propovădui. Voi aveți un mare zel și voi totdeauna mergeți, voi vă faceți responsabilitatea aceasta, lucru care ar trebui să-l învețe și creștinii, ucenicii Domnului nostru Iisus Hristos, ar trebui să fie și ei activi, să spună despre Domnul Iisus, să meargă. Unii nu vor să fie confundați cu voi, cu martorii lui Jehova, și de aceea ei niciodată nu distribuie un material, nu merg pe la case, nu vorbesc cu oamenii și totdeauna le spun la acei oameni, nu, ăsta nu e un lucru rău la martorii lui Jehova, ăsta este un lucru bun pe care ar trebui să-l învățăm. De asemenea, este de apreciat ascultarea voastră de mai marii voștri. Voi ascultați de liderii voștri, voi urmați direcțiile liderilor voștri. Dacă ar urma creștinii în biserici direcțiile liderilor lor, s-ar face mari lucrări, frumoase lucrări s-ar face pentru Dumnezeu și Evanghelia ar înainta cu putere. Deci eu vă zic, voi aveți lucruri care sunt organizarea, felul vostru de organizare, iarăși este de invidiat cât de organizați sunteți voi, bancă și site-ul acesta care l-ați făcut voi acum. Iată, eu chiar aș vrea să mergem puțin până la site-ul vostru acolo, că l-am pus aici, să-l recunoască lumea site-ul acesta. Cred că pentru că site-ul este foarte reușit făcut. Site-ul este tradus în mai multe limbi decât are Google. Am citit asta la știri, deci voi ați depășit Google, organizația voastră, aveți în mai multe limbi site-ul tradus. Site-ul este frumos, funcțional, este foarte bine optimizat tot conținutul, așa încât atunci când oamenii fac o căutare, imediat primele răspunsuri care apar răspunsurile voastre de la martorii lui Jehova și bancă, oamenii pot găsi, bibliotecă, ușor se orientează, totul. Deci site-ul este făcut și asta în lumea întreagă. Pot oamenii merge aici la site-ul acesta, găsesc materialele. Deci ce să vă zic, lucrurile acestea sunt lucruri care nu le poate nega nimeni. Sunt lucruri pe care le vedem la voi și sunt lucruri care sunt de apreciat. Care atunci este problema? Problema cea mai mare, dragii mei, este că voi urmați o învățătură greșită în raport cu Biblia, în raport cu Cuvântul lui Dumnezeu. Biblia este Cuvântul lui Dumnezeu, revelația lui Dumnezeu și voi urmați o învățătură care este contrară Bibliei, o învățătură care a depășit limitele la ceea ce este scris. Deci întrebarea a fost dacă pot martorii lui Jehova moșteni împărăția lui Dumnezeu. Iată în Evanghelia după Ioan, la capitolul 20, versetele 30 și 31 spun așa, că Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în cartea aceasta, în sens în Evanghelia după Ioan, dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi, adică cititorul, oricine va fi cititorul Evangheliei, să credeți că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu și crezând să aveți viață în numele Lui. Deci, vezi, dacă un om nu crede că Iisus este Hristosul și nu crede că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, nu poate avea viață în numele Lui. Voi veți zice că voi credeți că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Nu? Voi nu acceptați divinitatea Domnului Iisus Hristos. Voi nu credeți în divinitatea Domnului Iisus Hristos și dacă voi nu acceptați divinitatea Domnului nostru Iisus Hristos, atunci El pentru voi nu este altceva decât un om perfect, mai mult. Dar atunci voi l-ați lipsit de puterea Lui mântuitoare prin faptul că voi nu acceptați divinitatea Domnului nostru Iisus Hristos. Și
grav este că Biblia aceasta de care vă folosiți voi, Biblia, traducerea lumii noi, este o Biblie schimonosită în mod intenționat ca să poată corespunde doctrinei greșite care ați fost voi învățați și este propovăduită de organizația aceasta. O doctrină care este total opusă Bibliei, care pune la îndoială adevărurile de bază, adevărurile de temelie ale Bibliei. Un adevăr de temelie este despre Domnul Iisus Hristos, divinitatea Domnului Iisus Hristos este pusă la îndoială de voi. Adevărul despre Sfânta Treime este pus la îndoială, nu, este negat, nu pus la îndoială, negat de voi. Deci adevărurile acestea de temelie, inclusiv despre sufletul omului, despre iad, despre rai, învățăturile acestea de temelie care sunt, ele sunt toate negate de această organizație. Iată, de exemplu, chiar să nu mergem prea departe, în Evanghelia după Ioan s-a făcut o gravă schimonosire a Bibliei. Iată, primul verset e scris așa: la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și până aici totul este bine. Pentru că așa scrie în celelalte traduceri ale Bibliei în limba română. Dar mai departe, ultima frază, următoarea parte a frazei, care nu vă convine vouă, este scris așa: și cuvântul era un Dumnezeu. Pe când în Biblie, în textul biblic scrie și cuvântul era Dumnezeu. Acolo s-a schimbat, cuvântul era un Dumnezeu, numai pentru a nu accepta divinitatea Domnului Iisus Hristos, pentru că textul acesta se referă la divinitatea Domnului nostru Iisus Hristos. Deci la 2 Ioan, la epistola a doua către Ioan scrie așa: și dragostea stă în vețuirea după poruncile lui Dumnezeu. Aceasta este porunca în care trebuie să umblați, după cum ați auzit de la început, căci în lume s-au răspândit mulți amăgitori care nu mărturisesc că Iisus vine în trup. Iată amăgitorul, iată Anticristul. Apropo, o altă învățătură, cea cu privire la anul 1914, cu privire la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Iată aici, inclusiv și despre aceasta vorbește. Păziți-vă bine, zice aici, să nu pierdeți rodul muncii voastre, ci să primiți o răsplată deplină. Oricine o ia înainte și nu rămâne în învățătura lui Hristos, n-are pe Dumnezeu. Cine rămâne în învățătura aceasta, are pe Tatăl și pe Fiul. Deci cine nu rămâne în învățătura lui Hristos, cine a depășit, a ieșit din învățătura aceasta, el nu-L are nici pe Tatăl, nu are nici pe Fiul. Dacă vine cineva la voi, asta ne spune nouă, tuturor celorlalți credincioși. Zice, dacă vine cineva la voi și nu va aduce învățătura aceasta, să nu-l primiți în casă și să nu-i ziceți bun venit la un astfel de om. Deci ăsta e felul cum trebuie să răspundem la vizitele voastre. Așa spune aici, pentru că voi veniți cu învățătură total opusă celei care este în Sfintele Scripturi. Și iată, Apostolul Ioan, el i-a învățat pe credincioși încă în vremea aceea, dacă vine cineva cu o altă învățătură, cu o învățătură greșită decât cea care o avem în Biblie, atunci trebuie respinsă, nu trebuie acceptată. Pentru că zice aici că cine îi zice bun venit se face părtaș faptelor lui rele. Asta ne este spus nouă tuturor. Deci nu putem vorbi despre... Deci dacă n-ar fi... Și vreau să înțelegeți un lucru. Noi nu suntem exclusiviști. Noi nu suntem. Pentru că există culte de acestea, confesiuni de acestea care sunt exclusiviste, care cred că numai ei au monopol asupra împărăției cerurilor și restul nimeni nu o dă. Nimeni nu poate avea împărăție. Nu, dragii mei, noi nu suntem exclusiviști care credem că numai noi avem monopol asupra împărăției cerurilor. Nu, credem că oameni din lumea întreagă, oameni din diferite confesiuni vor avea parte de moștenire în împărăția cerurilor dacă urmează învățătura sănătoasă a Domnului Iisus Hristos. Că sunt acolo niște diferențe, eu știu, mai puțin esențiale, dar acolo unde în adevărurile de bază rămânem pe temelia Sfintelor Scripturi, da, așa putem moșteni împărăția cerurilor. Dar voi tocmai ați părăsit temelia aceasta, voi ați plecat de pe temelia aceasta, voi nu mai sunteți pe temelia aceasta, voi de mult ați părăsit temelia aceasta. Iată, mi-amintesc odată cum am fost vizitat, haideți să găsesc aici unde e textul acela din Biblie, mi-amintesc odată cum am fost invitat de un sătean de-a meu, care acum este martor al lui Jehova, este adeptul organizației dumneavoastră. Și iată, el a venit în casa mea, am stat la vorbă, ne-am așezat la masă, am vorbit și el a încercat să mă convingă că Iisus Hristos nu este Dumnezeu. Eu i-am spus, dragul meu, în Biblie, Dumnezeu îl numește pe Domnul Iisus Hristos Dumnezeu și tu încerci să mă convingi pe mine că Domnul Iisus Hristos nu este Dumnezeu? Deci el făcea toate eforturile să mă convingă că nu e Dumnezeu. Atunci am deschis Biblia. Am adus Biblia Cornilescu, am pus-o în față și am început să citim împreună. Și hai să vă citesc și vouă ce am citit lui. Deci...
Așa. Încep de la capitolul 1. Capitolul 1 încep de la versetul 5, cred că. Nu, 6 chiar. Și când duce iarăși în lume pe cel întâi născut, zice, deci asta Dumnezeu zice când aduce pe cel întâi născut în lume, toți îngerii lui Dumnezeu să îi se închine. Și despre înger zice, din vânturi face îngerii ai lui și dintr-o flacără de foc slujitori ai lui. Pe când fiului, deci Dumnezeu i-a zis fiului, pe când fiului i-a zis, scutul tău de domnie, Dumnezeule, subliniați Dumnezeule, și vedeți aici că este vorbire directă, Dumnezeu vorbește despre Fiul Său, Dumnezeu se adresează la Fiul Său, la Domnul Iisus Hristos și Dumnezeu îi zice, scutul tău de domnie, Dumnezeule, se adresează la Domnul Iisus. Este în veci de veci, toiagul domniei tale este un toiag de dreptate. Deci Dumnezeu îl numește pe Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu, se adresează, Dumnezeu Tatăl, se adresează la Domnul Iisus, numindu-L Dumnezeu, prima dată. Mai departe, versetul 9. Tu ai iubit neprihănirea. Iarăși merge vorbirea directă a lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu Tatăl spune Domnului Iisus, tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea, Dumnezeule, subliniați din nou, Dumnezeu Tatăl se adresează la Fiul Său și îl numește Dumnezeule. Zice, de aceea, Dumnezeule, Dumnezeul tău te-a uns cu un îndelem de bucurie mai pe sus decât pe tovarășii tăi. Și iarăși, tu, Doamne, ai întemeiat pământul și cerurile sunt lucrarea mâinilor tale. Ei, vedeți, când Dumnezeu îl numește așa și i-am arătat săteanului meu, i-am arătat, uite, dragul meu, uite ce spune aici în Biblie, uite, Dumnezeu Tatăl îl numește pe Domnul Iisus Hristos, îl numește Dumnezeu. De 2 ori aici el se adresează la el, numindu-l Dumnezeu. Auzi ce a zis? A citit versetul 8 din nou și mi-a spus așa, nu, zice, n-ai citit drept, pe când fiului, nu, zice, trebuie să împarți fiul lui, pe când fiul lui i-a zis scaunul tău de domnie. Doamne ferește! Zis, măi, tu ai citit, ai studiat la școală, limba română, limba moldovenească, cum era pe vremea noastră, ce era, dar gramatică elementară. Cum poți spune, cum poți face așa o pervertire a textului? Deci nu e normal așa ceva. De unde învățat undeva să facă astfel de pervertire a textului? Nu se poate, dragii mei, trebuie să fim credincioși celor scrise în Sfintele Scripturi. Și mă întorc chiar din nou la întrebarea voastră. Poate moșteni un om care neagă divinitatea Domnului Iisus Hristos? Poate moșteni împărăția cerurilor? Nu! Nu, un om care neagă divinitatea Domnului Iisus Hristos, un om care crede într-un Hristos care nu este Dumnezeu, nu poate fi mântuit. Nu poate, nu există mântuire pentru un om care neagă divinitatea Domnului nostru Iisus Hristos. Acum, hai să vorbim puțin și cum să procedăm. Deci dacă ești martorul lui Jehova, vreau să-ți fac un îndemn. Vreau încă o dată să-ți spun, dragul meu, eu nu sunt vrăjmașul tău prin faptul că am vorbit asta. Nu sunt vrăjmașul tău și nu am nimic împotriva voastră ca și oameni. V-am zis, sunteți oameni la locul vostru, oameni buni, dar ascultă atent care e problema. Problema este sufletul tău. Unde merge sufletul tău dacă urmezi învățătura aceasta mai departe? Oprește-te, nu mai urma învățătura aceasta. Începe să studiezi o traducere recunoscută a Bibliei. Leapă-de traducerea aceea care a fost în mod intenționat schimbată, schimonosită, ca să te înveți o doctrină greșită și să nu ajungi în împărăția cerurilor. Leapă de traducerea aceea a lumii noi. Ia traducerea Cornelescu, ia traducerea Biblia Ortodoxă, ia traducerea Fidela, ia traduceri, sunt multe traduceri în limba română, ia traducerile acelea și studiază Biblia după o altă traducere. Alt lucru, nu caută să studiezi în profunzime Biblia, nu așa cu versete de astea cum sunteți voi învățați la lecțiile voastre, cum rup de aici și din niște petice se încearcă să coase o doctrină pe care voi să o puteți transmite altora. Nu. Vreau să-ți spun, mi s-a întâmplat odată, veneam de la Lăpușna, eram încă în primii mei ani de credință și m-am urcat într-o mașină de ocazie să vin la Chișinău și omul care era în mașină, sau nu mai amintesc, da, așa îmi pare, că el a început, era martorul lui Jehova și a început să-mi pună întrebări. Și la un moment dat el a spus că sufletul omului nu este veșnic. Sufletul omului nu este veșnic. Dar unde scrie asta în Biblie? Mi-a spus că scrie în cartea Ecleziastul. Da, mai scrie ceva în cartea Ecleziastul despre suflet. Zic, mai scrie în cartea Ecleziastul ceva, vreun singur lucru despre suflet. Nu, omul nu-și amintea nimic, pentru că lui a fost rupt peticul ăsta, dat peticul ăsta, așa, o puțin, nu i-a fost dată haina întreagă, înțelegeți? A fost tăiat o fâșie de haine, a fost dat un verset și omul nu știa nimic, el nu judeca în context. Când l-am întrebat, dar cine a scris cartea? Dar cu ce scop a scris cartea? Cui a scris-o?
Nu, omul nu putea răspunde nimic. Păi cartea asta se încheie, cartea Ecleziastul, se încheie ultimele versete din cartea Ecleziastul, tot despre suflet vorbesc și îi spun acolo, omule, ai grijă că vii la judecată. Păi dacă n-ar fi sufletul veșnic, de ce ar spune? El mi-a citat versetul acela care spune că sufletul omului nu se deosebește de sufletul dobitocului, de animalului și așa mai departe. Deci nu, dragii mei, nu mergeți pe calea aceasta. Nu accepta să fii învățat în felul acesta. Că nu e... Uite, acum, spre exemplu, uite, vezi, studiem cartea Efeseni, am luat-o din scoarță în scoarță, mergem verset cu verset, totdeauna vrem să o înțelegem în context tot ce se spune aici. Dar atunci când se rupe un verset de aici, un verset de acolo, un verset de acolo și ți este dat, păi unde ajungi în felul acesta? Nu se poate așa. Asta este extrem de periculos lucrul acesta. Deci de asta încetează să mai faci așa. Foarte mult îți recomand să începi să studiezi Evanghelia după Ioan. Așa în tot, citești Evanghelia după Ioan cu atenție. Ia un caietel și începi a face o listă cu tot ce afli despre Domnul Iisus Hristos. Nu te lăsa înșelat cu că ți-au luat versetul cel la 1 care să arate unde Domnul Iisus spune că Tatăl este mai mare decât mine și gata, îl accepți ca și unic argument că să negi divinitatea Domnului Iisus. Nu fă lucrul acesta. Deci, încetează să mai mergi și să mai urmezi învățătura aceasta care este extrem de periculoasă pentru sufletul tău. Din perspectivă pământească, parcă nu e periculoasă. Afară de faptul că dacă se întâmplă la unul din copiii tăi o traumă și va trebui să fie făcut o transfuzie de sânge, tu nu vei accepta și vei lăsa să-ți moară copilul. Dar, în rest, dacă nu se întâmplă nenorocire de asta, parcă te descurci bine și îți trăiești viața bine ca un om normal aici. Dar când pleci din lumea aceasta, ce faci? Ce faci tu? Unde va fi mântuirea ta? Dacă ai crezut într-un Hristos care nu este Dumnezeu, dacă ai crezut într-o altă Evanghelie decât cea care ne-a lăsat-o Mântuitorul, cum mergi tu? Unde mergi tu după aceasta? De aceea puneți întrebarea și caută să intri în împărăția cerului. Caută și fă tot efortul. Și încă o dată, ține minte, cine neagă divinitatea Domnului Iisus Hristos nu poate fi mântuit un astfel de om. Acum, dacă nu ești martorul lui Jehova și ai ascultat acest mesaj al meu, ferește-te de această învățătură periculoasă, ferește-te, nu te juca, nu te da nici pe aproape de învățătura aceasta. Și nu primi literatura aceasta și nu te expune la această literatură. Pentru că lucrurile sunt puse iscusit așa ca să le prinzi încetul cu încetul și apoi nici să nu-ți dai seama că ai nimerit acolo. Nu fi naiv. Literatura lor se numește Turnul de veghere și treziți-vă. Nu te expune la literatura aceasta. Când faci o căutare pe internet, cauți un răspuns la o întrebare din Biblie, evită răspunsurile care vin de la această organizație și de pe acest site. Ține minte acest site. Ține minte bine acest site, iată, jw.org. Deci jehovahwitnesses.org. Iată, de la site-ul acesta nu căuta. Uite, când faci o căutare, orice căutare, dacă o faci pe internet, hai chiar să încercăm acum, facem o căutare. Da? De exemplu, cum se moștenești viața veșnică. Și să vedem a cui răspunsuri vor fi printre primii. Așa, iată, în cazul ăsta, e bine, se pare că nu au venit, nu este de la martorii lui Jehova. Hai să mai punem cum să te pocăiești. Va fi un răspuns? Nu, uite că de data asta, eu de multe ori am văzut că deodată ajunge aici, la martorul Jehova, dar verifică aici, dacă vezi Jehovah Witnesses, jw.org, evită răspunsul de acolo. Să nu te atragă faptul că este un site atractiv, care arată bine, evită, pentru că este o învățătură periculoasă pentru tine, evită răspunsul acesta. Ce să mai spunem încă? Ce mai am încă să mai spun important, dragii mei? Iată, prin faptul că te faci martorul lui Jehova, încă un lucru care vreau să spun. Cel care mi-a adresat întrebarea, eu nu știu dacă tu ești mântuit sau nu ești mântuit. Ești un copil al lui Dumnezeu, ești un ucenic al Domnului Iisus Hristos sau nu. Știu că sunt o categorie de oameni care ei gândesc așa, religiile astea sunt așa multe, confesiunile astea sunt așa multe,
eu mai bine nu mă alepesc niciuna, că eu nu știu cum să mă descurc cu privire la ele și mai bine nu vreau nimic. Nu mă interesează religia pentru că sunt prea multe, sunt încurcat. Eu vreau să-ți spun altfel întrebarea. Uite, sunt spitale bune unde sunt medici buni. De fapt, într-același spital pot fi medici buni, medici răi, medici corupți. Cu prilejul ăsta vreau tare să mulțumim Domnului pentru medicii care lucrează de noapte în noapte acum cu persoanele acestea bolnavi de COVID și care fac eforturi atât de mari pentru oamenii aceștia și Dumnezeu să le dea sănătate, să-i protejeze și noi să ne arătăm aprecierea față de ei. Dar, vorbind teoretic, dacă există medicină de aceasta care este șarlatanie, așa, înșelăciune, dacă sunt medici care fac asta, sunt medici diferiți, ei îți dau variante diferite, unii storc bani doar și mai mult nimic. Din pricina asta, tu când ești bolnav nu mai mergi la medic. Nu mai mergi la medic pentru că nu poți crede medicii că nu știi că există și medici corupți și atunci din pricina asta nu mai mergi la medic. Ce să te mai duci la medic? Nu, așa e că nu gândești. Asta nu e un mod de gândire sănătos. Păi tot așa, dragul meu, trebuie să înțelegi că ai un suflet și sufletul tău poate avea mântuire numai prin credință în Domnul Iisus Hristos, prin credința pe care a lăsat-o Domnul Iisus Hristos. Partea frumoasă este că noi toți avem Biblia. Și Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, infailibil. De acolo poți cunoaște cu adevărat cum să moștenești împărăția lui Dumnezeu și să ajungi în împărăția lui Dumnezeu. Vei spune, ei, da, dar ei toți zic așa, că nimeni nu mai înțelege. Toți cu Biblia și argumentează. Păi ia-o tu Biblia și o cercetează. Ia Biblia și o cercetează tu ca să ai discernământ și să vezi să asculți argumentele la unul la altul, să vezi cine este greșit, cine este corect. Vreau să-ți spun, tocmai din pricina aceasta unii devin victime ale învățăturii martorilor lui Jehova sau a altor învățături greșite pentru că ei nu cunosc Biblia, nu știu nimic din Biblie și atunci foarte ușor oamenii aceștia pot fi duși în eroare. Deci de aceea nu accepta, dragul meu, nu accepta o astfel de abordare. Bine, haideți să vedem că am ajuns la partea cu întrebările. Aici sunt multe tare comentarii, nu voi reuși să trec eu prin toate, vreau să mă uit acolo unde este un semn de întrebare, acolo mă opresc, pentru că de altfel sunt foarte multe comentarii azi, mă bucur de voi toți acei care v-ați conectat astăzi, sunteți aici împreună și discutăm acest subiect important. Mă uit să văd dacă găsim întrebări. Da, văd că voi ați pus aici la comentarii foarte multe detalii pe care le știți despre foarte învățături greșite de la martorul Jehova. Da, văd și eu aici. Dar nu, întrebări. Da, am văzut și o întrebare. Cine a zis că poruncile lui Dumnezeu nu mai sunt valabile? Nu știu, noi nu discutăm aici despre subiectul acesta. Nu știu de ce s-a ridicat subiectul acesta. Vreau să răspund la întrebări care țin de subiectul nostru. Iată, aici este o întrebare. Cine este Jehova? Marius Popescu a pus întrebarea cine este Jehova. Bine, Marius, întrebarea ta trebuie răspunsă. Hai să-ți răspund cu privire la Jehova. Deci cine este Jehova? Iată, deci Dumnezeu în Biblie s-a descoperit sub mai multe nume. Și atunci când Dumnezeu se descoperă sub un nume în Biblie, El o face aceasta pentru a arăta anumite calități ale caracterului Său. Iată, de exemplu, primul nume sub care s-a descoperit Dumnezeu în Biblie nu este Jehova, cum au schimbat martorii Jehova și au pus peste tot în Biblia lor Jehova, Jehova, Jehova. Nu, categoric nu. Primul nume sub care s-a descoperit Dumnezeu la Geneza 1:1. Prima carte din Biblie este Geneza, capitolul 1, versetul 1, acolo spune la început Dumnezeu a creat cerurile și pământul. Iată acolo cuvântul care în română este tradus Dumnezeu, este evreiescul Elohim. Deci nu Iahve, Elohim. Și numele acesta Elohim este un nume foarte interesant. El, terminația aceasta El, se referă la divinitate, înseamnă divinitatea. Him este terminația de la plural și în limba ebraică pluralul începe de la 3. În limba ebraică este singular, apoi este dual și apoi este plural, ceea ce nu este în limba română. Noi în română avem numai singular și plural. Deci, atât de exemplu, în limba ebraică ai spune o mână, două mâini, pentru că tot ce este în pereche este la dual.
Avem ochi, mâini, urechi și așa mai departe, picioare, tot asta este la dual. Și dacă ai vrea să spui la plural, 3 ar fi mânuri, să zicem, 3 mânuri. O mână, 2 mâini, 3 mânuri. Ar fi ceva așa, o terminație specială pentru plural. Ei, uite, iată, Elohim este El, Dumnezeu, cu terminația Him. La început, Elohim, Dumnezeu. Și foarte interesant că conceptul acesta despre Sfânta Treime este chiar în primul verset din Biblie prezent acolo. Lucru care martorii lui Jehova îl neagă și ei de fapt nu vor să recunoască alte nume sub care s-a descoperit Dumnezeu. Acum, de unde s-a luat Jehova? Iahve este numele sub care s-a descoperit Dumnezeul lui Moise. Vă amintiți că Moise, el a fugit în pustie, a trăit 40 de ani în pustie acolo și când păștea oile socrului său Ietro, a văzut un rug și Dumnezeu din focul acela i-a vorbit și l-a trimis în Egipt să-i salveze pe poporul Israel de acolo care era în robie. Și când Moise a întrebat ce să le spun lor, cine mă trimite, Dumnezeu atunci i-a dat numele acesta. Și numele acesta este într-o tetragramă, 4 litere. Iahve, nici măcar nu era Jehova, Iahve. Și asta înseamnă eu sunt cel ce sunt, cel real, cel care există. În contrast cu toți zeii cei ai Egiptului și cu orice alți zei al lumii care nu sunt altceva decât doar în închipuirea lor. Deci iată, așa Dumnezeu a dat numele acesta. Eu sunt cel ce sunt. Asta înseamnă Iahve. De unde s-a luat Jehova? Pentru că evreii se tem să pronunțe numele acesta. A treia poruncă din Decalog spune să nu iei în deșert numele Domnului Dumnezeului tău, căci Domnul nu va lăsa nepedepsit pe cel ce va lua în deșert numele lui. Și atunci evreii se tem să ia în deșert numele lui Dumnezeu, de aceea evreii ei, când se tem să pronunțe numele acesta Iahve. Și la Iahve au adăugat vocalele de la numele Adonai. Adonai care înseamnă Domn. Așa a ieșit Jehova și așa pronunță ei Jehova. Acum, unii sunt speriați, unii așa cred, de parcă când aud numele Jehova, ei gata, cred că numai decât are de-a face cu martorul Jehova. Nu, dragii mei, nu, Jehova nu este un Dumnezeu pe care l-au a martorului Jehova sau ceva. Nu. Martorii lui Jehova folosesc numele ăsta, s-au oprit și anume insistă la numele acesta. Dar numele acesta este în Biblie, este în Biblia ebraică, Iahve este așa. Și vă zic, și Jehova numele n-a venit de la martori, evreii au început așa să zică. Iată, aici v-am explicat cum este cu Jehova. Hai să vedem dacă mai am ceva întrebări. Dacă mai sunt... Așa, ce este împărăția lui Dumnezeu? Este o stare a inimii? Tot Marius Popescu întreabă. Da, interesant că Domnul Iisus a spus și despre starea inimii, că împărăția lui Dumnezeu este în voi, a spus și despre starea inimii. Dar împărăția, când vorbim despre împărăția lui Dumnezeu, Biblia vorbește despre o prezență, în prezența lui Dumnezeu, un loc unde cei credincioși în Domnul Iisus Hristos vor petrece veșnicia. Asta este împărăția lui Dumnezeu și împărăția lui Dumnezeu e descrisă cu multe detalii în cuvântul lui Dumnezeu. Așa, Tibi Hâncu întreabă, m-am botezat la martorul lui Jehova, este valabil botezul? Nu, botezul tău nu este valabil. Nu este valabil botezul pentru că te-ai botezat într-o învățătură care nu-L recunoaște pe Domnul Iisus Hristos ca și Dumnezeu. Deci nu, trebuie să te botezi, trebuie să crezi în Domnul Iisus Hristos din toată inima, să te lepezi de învățătura martorilor lui Jehova și să urmezi învățătura sănătoasă a Mântuitorului și să urmezi învățătura aceasta. Tot Marius Popescu întreabă, are Dumnezeu început? Nu, Dumnezeu este veșnic. Dumnezeu nu are început și nu are sfârșit. Este un concept greu de înțeles pentru mintea limitată omenească. Dar așa este Dumnezeu. Dumnezeu nu are început și Dumnezeu nu are sfârșit. Deci, dragii mei, eu mă uit numai acolo unde văd semnul întrebării. Cine este Dumnezeu? Marius nu-i simplu de a răspunde la întrebarea aceasta, cine este Dumnezeu, dar Dumnezeu este personajul principal al Bibliei. Trebuie să citești Biblia. Deci Dumnezeu, în primul rând, ce trebuie să știi despre Dumnezeu? Că Dumnezeu este o ființă, Dumnezeu este o ființă care este în 3 persoane. Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt.
Și lucrul acesta este iar greu pentru noi ca să-l înțelegem omenește. Cum? O ființă în 3 persoane. Iată așa, Dumnezeu este o ființă în 3 persoane și dacă intri pe canalul Moldova Creștină, chiar așa poți căuta cine este Dumnezeu și vei găsi. Sau fă o căutare pe internet, cine este Dumnezeu și pune numele meu, Vasile Filat sau Moldova Creștină sau Adevărul despre adevăr și vei vedea răspunsul la întrebarea aceasta, dar tare mult îți recomand cursul Doamne, vreau să te cunosc. Este un curs care tocmai studiază 15 din aceste nume al lui Dumnezeu, caracterul lui Dumnezeu și mai ales le vei învăța cum să, la situația ta, la viața ta, în diferite situații a vieții, cum să te bizui pe caracterul lui Dumnezeu. Altă întrebare este: de ce martorii lui Jehova, de ce martorii lui Jehova pun accent mare pe pământ că va deveni un paradis și ce argumente au ei? Ei ne socotesc argumentele din Sfintele Scripturi. Scriptura vorbește foarte clar că pământul cu tot ce este pe el acum va arde și Dumnezeu va face un pământ nou, ceruri nou, un pământ nou în care va locui neprihănirea. Iarăși aici mai marii lor au schimbat, au schimonosit un adevăr de bază, de temelie, care îl poate vedea oricine, l-au negat și spun că nu, pământul va fi veșnic. Lucru care e foarte evident în Biblie, foarte des spune în Biblie, spun că tot ce scrie în Biblie este la figurat. Deci orice nu se potrivește cu doctrina pe care au făcut-o fondatorii acestei organizații, toate lucrurile le spun că e la figurat. Cu toate că orice cercetător știe cum se abordează o figură de stil, când este o figură de stil, când este vorbire directă. Deci oamenii aceștia spun că este o figură de stil. Întrebarea. Atunci fiul are început? Marius Popescu întreabă. Fiul are început? Fiul a fost născut. Da, bună întrebare. Deci asta e întrebarea. Dacă fiul are început despre Domnul Iisus Hristos, dar nu știu care e întrebarea. Nu, Domnul Iisus Hristos este veșnic. Domnul Iisus Hristos este veșnic. El are calitatea aceasta a lui Dumnezeu. El este veșnic. De aceea spune Scriptura, la început era cuvântul. Nu a apărut cuvântul. Evanghelia după Ioan începe așa. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Asta e Domnul Iisus Hristos. Deci la început, când au fost create toate lucrurile, la începutul timpului, la început Iisus era. Și Iisus era cu Dumnezeu. Și Iisus era Dumnezeu. Deci Domnul Iisus nu are început. Nu are început și nu are sfârșit. Lucrul acesta este scris în Evanghelia după Ioan la început. Da, la începutul Evangheliei după Ioan, în primul verset. Bine, dragii mei, văd că aici sunt multe întrebări care au fost adresate. Scrie Tibi Hâncu. Am ieșit din cultul martorului Jehova și dacă botezul, da, am răspuns Tibi, nu este valabil botezul, trebuie să te botezi, trebuie să te alepești de o biserică cu învățătură sănătoasă, care urmează o învățătură sănătoasă și trebuie să te botezi după porunca Domnului nostru Iisus Hristos și să urmezi porunca aceasta. Dragii mei, tare mult m-am bucurat să văd că atât de mulți v-ați conectat în seara aceasta și la încheiere vreau să vă rog să distribuiți acest mesaj ca să-l audă cât mai mulți oameni, ca să știe cât mai mulți oameni cu privire la învățătura aceasta și încă o dată vă zic, nu vă liniștiți prin faptul că v-ați ferit de o învățătură nimicitoare și nu vă apropiați de Domnul Iisus Hristos. Deci dacă o persoană nu crede din toată inima în Domnul Iisus Hristos și nu experimentează nașterea din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Indiferent s-a alepit de o învățătură nimicitoare sau nu s-a alepit, nu va ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Fiecare trebuie să caute fața lui Dumnezeu și trebuie să caute să-L urmeze pe Domnul Iisus din toată inima. Ce am mai vrut să vă mai spun la încheiere este că, numai o clipă, da, am vrut să vă mai spun că am postat ieri pe site, dar chiar nu mi-amintesc, numai puțin să mă uit ce am postat ieri pe site. Ieri seara am postat, a fost emisiunea Adevărul despre adevăr, despre vizitele în alte biserici, când începe a merge la alte biserici mai mult decât în biserica ta sau
cum te ajută, nu te ajută, te influențează vizitarea altor biserici. Sper că o să o găsiți utilă emisiunea aceasta, vă invit să o ascultați și pentru ziua de mâine, pentru zilele următoare, vreau să vă dau așa o privire de ansamblu despre ce vor fi mesajele mele în zilele care urmează. Așa. Am fost întrebat despre site-urile acestea matrimoniale creștine, unde se întâlnesc creștinii pentru a se căsători, a face cunoștință și a se căsători, care este o perspectivă biblică asupra lor. Apoi mi-a scris cineva care vede foarte multe probleme în biserica lui, aici în Chișinău, și el nu știe cum să procedeze, că el este așa multe, nu știe cum să privească așa ceva, cum se vede rătăcit, stă pe gânduri să rămână acasă, să nu mai meargă la biserică. Ei, vreau să-i răspund la persoana aceasta, cu toate că nu știu dacă voi putea chiar mâine să răspund, pentru că acolo e un mesaj destul de lung, cer un răspuns lung și vă zic că acum sunt prins cu predarea. Vreau să vorbesc despre blestemele prin transfer genealogic. Iată, este așa o învățătură că dacă părinții tăi, bunei tăi, cineva din strămoșii tăi, din rudele tale, au făcut anumite păcate vrednice de blestem, blestemul a trecut asupra ta și chiar dacă ai devenit creștin, tot blestemul este asupra ta. Vreau să abordez învățătura aceasta, care este una greșită, vă spun de start, dar vreau să-i dau o abordare biblică, să priviți biblic, să privim toți în Sfintele Scripturi, cum este. O altă întrebare e cum să procedez cu trândavii din biserică. Sunt oameni care sunt trândavi, ei nu vor să lucreze, nu le place lucru. Cum să procedăm cu oamenii aceștia? Altă întrebare a fost despre consecințele păcatelor săvârșite înainte de nașterea din nou, înainte de a deveni creștin. În ce măsură noi purtăm consecințele acelor păcate, în ce măsură suntem scutiți de consecințe. Apoi vreau neapărat să am un mesaj despre aceea cum să nu te amesteci în treburile altor oameni. Am fost întrebat cum să te porți cu rudele ortodoxe în anumite împrejurări, anumite situații. Dacă ai devenit evanghelic, atunci cum să te porți cu rudele? Și, de asemenea, cum să-i încurajezi pe cei care sunt căzuți de la credință și să-i ajuți să se întoarcă înapoi la credință. Deci, astea sunt subiectele pe care le voi aborda în timpul acestei săptămâni. Reveniți pe site la noi, reveniți pe canal și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și dacă nu sunteți abonați, atunci neapărat abonați-vă la canalul nostru. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să aveți o seară frumoasă în continuare și o viață binecuvântată de Domnul nostru Iisus Hristos totdeauna. Așa să vă ajute